În inima munților Făgărași, ascuns între stânci abrupte, se află barajul Vidraru. O capodoperă inginerească, dar și o construcție care a ridicat, de-a lungul timpului, suspiciuni și întrebări. Se spune că, uneori, barajul este golit parțial sau total. Oficial, pentru lucrări de întreținere și verificări tehnice. Dar zvonurile vorbesc despre altceva. Despre coridoare subterane, tuneluri secrete și încăperi aflate sub apele lacului. Unii cred că aici s-ar desfășura experimente ascunse, protejate de zidurile masive ale barajului. Alții susțin că golirea lacului ar putea dezvălui structuri misterioase, rămășițe ale unor construcții mai vechi, chiar vestigii ale unei civilizații dispărute. Întrebarea persistă: ce se ascunde, de fapt, sub apele Vidrarului? Este golirea doar o necesitate tehnică, sau o manevră prin care adevărul este ascuns privirii publice? Barajul Vidraru rămâne o enigmă. O lucrare a omului, dar și un loc unde umbrele conspirației continuă să se adune.